În ultimele 2 săptămâni am condus-o și astăzi o să fac ceva ce o să enerveze pe multă lume. O să o compar cu tot ce este în momentul ăsta pe piață, între 40 și 60.000 de euro pe segmentul premium. Și o să vă zic de la început, Tesla Model 3, long range, rear wheel drive, adică cu un singur motor pe spate, este cea mai bună mașină pe care să dai bani în 2026 și o să vă explic și de ce. O să vă zic și unde nu este Best Buy, că nu vă mint. Pentru cei care încă nu știu, nu am o colaborare cu Tesla, n-am avut niciodată. Chiar dacă asta o să enerveze pe unii dintre cei care se uită la acest clip, mai ales pe cei care urmează mai jos în această prezentare, în care o să comparăm mașina asta cu tot ce promite segmentul premium de berlină medie. C-clasul de la Merz, BMW Seria 3, Audi A5, care apropo e noul nume pentru A4, că Audi a schimbat nomenclatura. Mai nou, mașinile lor pe combustie primesc numere impare. E un detaliu pe care multă lume îl ratează, inclusiv eu de când n-am mai condus, că n-am mai pus mâna pe ele de mult. Dar o să o punem puțin la comparație și cu BMW-ul i4, că deocamdată nu avem i3, și Polestar 2, încă nu e disponibil la noi. Așadar, pregătiți-vă că avem 5 runde. Avem autonomie, avem greutate, performanță, siguranță și ceva dotări, cât să mai și piardă. O să vă dau un spoiler, la 4 din 5 Tesla câștigă prea ușor. Iar al 5-lea e chiar discutabil. Și chiar acolo o să fiu 100% onest. Dacă nu ai plecat încă spre alte meleaguri, o să-ți explic de ce și te încurajez să vii la sfârșit să mă contrazici dacă e cazul. Dar să nu ne mințim singuri, Tesla în 2026 nu mai e ce era cu 2 ani. Vânzările nu sunt încă acolo, deși au mai crescut în aprilie. Vânzările Model 3 au scăzut cu 29% în Europa anul trecut. Marca a pierdut din impuls după ce Musk s-a băgat în politică, plus că au venit chinezii tare. Toate astea sunt adevărate. Numai că exact ăsta e motivul pentru care cred eu că Tesla a făcut această mașină. O versiune nouă pe Highland în octombrie anul trecut pentru long range, rear wheel drive, premium, cu o autonomie de 750 de km VLTP. Da, ai auzit bine, 750 de km VLTP este cea mai mare autonomie pusă până acum pe un Model 3 vreodată. Și în România mașina asta chiar se vinde la reducere, cu 3600 de euro mai ieftin. Inițial, reducerea trebuie să se termine la sfârșitul lui martie, suntem în aprilie, e încă acolo. Cei de la Tesla mi-au zis, câtă vreme se vinde, noi așa le dăm. Iar cifrele acestei mașini sunt atât de bune încât concurența, inclusiv aia pe combustie, pe diesel și pe benzină, începe să arate trist. Serios! Tesla Model 3, long range, rear wheel drive, versiunea Highland Refresh 2025. Hai să luăm cifrele, care mă interesează prima dată. Baterie, 82 de kWh brut, 79 utilizabil. Celulele sunt de la LG, sunt din alea cu densitate mare, NMC, nu sunt LFP-uri. Sunt mai mici ca volum și mașina este mai ușoară. Și aici e cheia, o să zic imediat. Are un singur motor pe spate de 320 de cai, 450 de Nm cuplu. Asta înseamnă că face 100 în 5,2 secunde. E limitată ca viteză la 201 km/h. Deci, autonomia de care ziceam e valabilă, apropo, cu jantele pe 18 inch. Noi aici suntem pe... cât avem? 18 inch. Ce să vezi cu capacele astea de plastic, care s-ar putea să-ți placă sau nu, dar sunt bune la autonomie. Autonomia mai scade cu vreo 60 de km, deci vreo 10%, dacă mergi pe 19 inch. Și apropo, hai să vedem un pic cam care sunt condițiile reale. Vreo 580 de km, ci că ar fi pe vară, la 23 de grade, dar noi am făcut un test astăzi, ieri a fost Vlad prin țară și am făcut niște teste la viteze diferite, ți le arătăm un pic mai încolo. Iarna însă, cea mai mică autonomie pe care trebuie să o aștept de la mașina asta este undeva pe la 450 de km. E genul de autonomie pe care altă dată o aveam doar vara. Asta înseamnă o evoluție la mașini electrice. Detaliile astea de autonomie sunt importante, mai ales dacă ai de gând să faci drumuri lungi, deși mașina asta nu e cumpărată de oameni care fac neapărat drumuri lungi, deși se mai întâmplă. Pe mine mă interesează însă cât costă, că românii mei o să vrea să știe. 42.390 de euro cu reducerea de care ți-am zis mai devreme. Sună mult? Prin comparație cu celelalte, mai bine să-ți arăt. Și v-am promis 5 runde. Hai să începem cu partea de autonomie. La Tesla Model 3, asta de aici, adică long range cu un singur motor, 750 de km, da, vreo 580 reali. Ce zice concurența? Ce zice concurența? Până când vine i3, eu o să o compar cu BMW i4, acel iDrive 40 Refresh în 2025, ci care avea vreo 613 km VLTP, 137 de km mai puțin. Polestar 2 Long Range Single Motor 655, minus 95 de km. Ioniq 6 de la Hyundai 614 km, tot mai puțin. Mercedes EQE 300 614, tot mai puțin, cu cel puțin 100 de km. Deci, pur electric,
Tesla conduce detașat. Așadar, afirmația mea de mai devreme încă stă în picioare. Serios, acum n-aveam de gând să mă contrazic singur. Numai că hai să fim corecți. Comparația cu motoarele pe combustie e diferită. Un BMW 320 diesel cu rezervor plin face mai mult de 900 de km la o alimentare. Un Audi A5 TDI, la fel. Numai că aici începe șmecheria. Când motorul pe combustie, adică ICE-ul, cum le mai zicem noi, ajunge la pompă, o să stea vreo 5 minute și tu te grăbești, așa că o să dai 120 de euro pe un plin. În schimb, când Tesla își termină bateria și se oprește la o stație de încărcare rapidă, o să bage 400 de kilometri în 15 minute. Dacă băga acasă, era vreo 15-20 de lei pe 100 de kilometri, nu 55, 60, 100 de lei pe 100 de kilometri ca la un motor pe combustie. Așadar, autonomia pe hârtie, da, este în favoarea motorilor pe combustie. Costul per kilometru e în favoarea Tesla. Cam cu cât? Cu un factor de 1 la 3. 3x bate Tesla la costul per kilometru. Deci Tesla câștigă pe electric, iar pe combustie e o discuție de cost, nu de distanță, și pe termen lung costul bate de fiecare dată. Tocmai de aia sunt pregătit să pariez că va fi cumpărată într-o veselie, mai ales de companii, dar nu asta. La final am un pont pentru cei care vor și mai ieftin. Dacă nu v-ați uitat deja, la Curiosity. Hai să vorbim un pic de greutate, că aici este paradoxul. Țineți-vă bine. Am rămas și eu foarte surprins când am văzut cifrele astea. Tesla Model 3, asta de aici, are 1822 de kilograme, nu 2 tone ca altă dată. Dar cât are concurența? BMW-ul i4, de care v-am zis mai devreme, 2125 de kilograme, cu 300 de kg mai greu. Polestar 2, 2 tone 50. Deci doar 230 de kilograme mai greu. Cam așa era un Model 3 mai pe la începuturi. De ce contează chestia asta? Pentru că această greutate mai mică înseamnă 1. Consum mai mic, autonomie mai mare cu aceeași baterie, că de-aia Tesla a îmbunătățit autonomia aia și noi nu știam de ce. Și asta înseamnă și uzură mai mică la anvelope, la frâne, deși nu prea le folosim, dar mai ales la suspensii. Și o să fie mai dinamică în viraje. Cât de dinamică? O să vă arătăm imediat că o să o și conducem. Deci Tesla e construită nativ electric, iar BMW i4 este convertit de pe un 4 Grand Coupé. Aici apare diferența. Când faci o mașină pur electrică, o poți pili și o poți ușura. Numai că față de mașinile pe combustie, Tesla rămâne încă un pic mai grea. Și acum hai să le facem un pic de dreptate celor care iubesc mașinile pe combustie. Da, Tesla este un pic mai grea, încă. BMW-ul 320 cântărește vreo 1600 de kg. Mercedesul C200 vreo 1700. Deci Tesla rămâne cu 150-200 de kg peste ele. Dar dacă îți iei o versiune diesel cu tracțiune integrală de la ceilalți, ajungi la aceeași greutate. Deci am ajuns în punctul în care avem o mașină pe curent și o mașină pe motorină și sunt la fel de grele. Vedeți către ce ne ducem? Și aici apare șmecheria. Din cele 1822 de kilograme, vreo 480 sunt bateria. Partea mecanică a mașinii e mai ușoară deja decât la toate celelalte, că nu are motor pe combustie, toate piesele alea. Iar mașina este foarte bine echilibrată și este și mai joasă decât celelalte. Chestia asta arată ca un sedan. Tesla bate așadar toate mașinile electrice, iar față de pe cele pe combustie, o ajută distribuția maselor și centrul de greutate suficient de jos. Practic, avantajul acela de sportivitate și de dinamică de la BMW și Mercedes s-a cam... De ce? Hai să vorbim despre performanță. Performanță, da? Aici deja nu mai e discuție, pentru că electrica o să bată întotdeauna. Mașina de aici, 5,2 secunde de la 0 la 100, cu un singur motor, ăla de pe spate. În realitate n-ai nevoie de mai mult, părerea mea. O să-ți explic mai multe încă o dată când o conducem. Hai să vedem ce face concurența. Păi, BMW-ul i4, eDrive 40, face 100 în 5,7 secunde, deci jumătate de secundă mai lent. Polestar 2 Long Range Single Motor, 6,4 secunde, deja 1,2 secunde mai slab, dar față de combustie. BMW-ul 330i, 245 de cai, 400 de Newton, 5,6 secunde, deci pe ăla îl bate doar cu 0,4 secunde. Pe 320i o să-l bată cu 2 secunde, pe Mercedes C200 îl bate și pe ăla tot cu 2 secunde. A5-ul de la Audi, 3.5 TFSI, ăla face 100 în 9,2 secunde. Îl bate cu 4 secunde. Și atunci o să mă uit la un A5 4.0 TFSI 4, care face 100 în 6,6. Și ăla pierde cu 1,4 secunde. Problema e că secundele de la 0 la 100 sunt doar jumătate din poveste. Restul e cum se simte. Păi cum se simte, domnule? Hai, domnule, să o conducem, că ne-am lungit cam mult aici.
O chestie cu care te obișnuiești foarte repede, orice mașină apeși frâna, mașina știe că vrei să pleci de pe loc, nici măcar nu se mai bagi în drive. Și prima senzație de care mi-era parcă un pic dor, în ultima vreme am tot condus mașini înalte, mașina asta se simte mult mai joasă. În continuare, percepția asta, senzația asta de că ai conduce un kart, cam acolo e. Nu, Vlad? Da. Se simte exact ca un kart. Tu urci mașină, te așezi aici, nu vezi botul, tu nu vezi capota mașinii, nu ai aici un ceas, ai doar ecranul ăsta mare aici și atât. Un parabriz mare în fața ta și doar drumul. Și încă o dată, dacă te dai jos dintr-un SUV și vii pe asta, și în ultima vreme am condus mașini mai înalte, ai senzația asta de kart. După care pleci de pe loc și mașina asta nu se simte ca și cum ar fi doar cu un singur motor. Multă vreme m-am ferit, primele două mele mașini Tesla au fost ambele dual motor, pentru că am zis să fiu sigur, așa cum fac cei mai mulți dintre noi. Pentru că înainte de asta am avut BMW-uri care unul dintre ele nu avea tracțiune integrală, M5-ul, și derapa, patina. Și atunci am zis, îmi trebuie neapărat tracțiune integrală. Am mai avut un BMW 320 diesel cu X-Drive și am ajuns să îmi placă chestia asta, să am control, să am tracțiune integrală. Și cei mai mulți dintre noi și-au tracțiune integrală pentru că vor o mașină mai sigură. Ce mi-a scăpat mie pe parcursul timpului este că la Tesla motoarele nu sunt egale. Tocmai ce ți-am zis, multă putere pe un singur motor și unde ai pus motorul ăla? Exact acolo unde trebuie. E pe spate. Din momentul în care te urci la volan și începi să mergi cu acest Model 3 și noi l-am condus în ultimele 2 săptămâni destul de serios, o să zic o chestie, s-ar putea să supere unii, dar se simte ca un BMW. Ca un BMW din vremurile bune. Ușor, sprinten, foarte controlabil, cu puterea acolo unde trebuie, pe spate. Și este un pic mai fun. Însă, spre deosebire de orice altă mașină termică cu motor pe spate, asta este mai sigură. De ce? Calculatorul este foarte, foarte atent. Ai o mulțime de setări de siguranță, nici nu trebuie să umbli foarte mult la partea de dinamică, dar eu aici sunt cu accelerația pe standard și deja mi se pare că îți muncește prea mult. Eu conduc doar pe relaxat în cea mai mare parte a timpului. Însă, în afară de a controla rezistența la rotire, eu pun volanul întotdeauna pe rezistență redusă ca să poată să fie folosit cu 2 degete, mai doar demaraj cu patinare, dacă vrei să pierzi un pic de aderență, pentru că altfel este imposibil să patinezi mașina. Tu ai reușit să o patinezi? Nu poți să patinezi mașina. Am plecat un pic mai tare dintr-o parcare care avea niște nisip, niște praf, am apăsat mai tare accelerația, am tras de volan dreapta ca să ies, că vreau să intru în trafic și am simțit o pierdere de putere. Și pe am uitat în spate în oglindă și am văzut, s-a ridicat un pic de praf. Pierduse foarte puțină aderență pe una dintre roțile de pe spate, a ridicat praful, a pierdut un pic de aderență și mi-a tăiat gazul. Eu nu am simțit nimic. Am simțit doar o penalizare, să zicem așa, de putere. Mașina nu a mai plecat la fel de repede, dar nu a făcut așa. În mașina asta devine imposibil să ai senzația asta în scaun. O senzație care altfel parcă ne era plăcută pe mașini mai vechi, care nu aveau atât de multe sisteme de siguranță. Suntem în punctul în care toate sistemele astea de siguranță din mașinile astea le-au făcut atât de temperate și de corectate, încât nu vă dați seama. Iar pe mașina asta, deși are un singur motor, este capabilă la nevoie să accelereze la nevoie ca să evite un impact sau într-un viraj să accelereze roata de pe exterior în timp ce o frânează pe aia de pe interior, fără să te penalizeze la cuplu de la turbo. Ca să e cea mai mare problemă. Cei mai mulți oameni care și-au luat diesel, tracțiune spate, au avut nevoie de transmisie integrală pentru această percepție de siguranță, pentru că în momentul în care călcai frâna sau luai piciorul din gaz, se descărca turbina, pierdeai cuplul de pe spate, când aveai nevoie de nou de tracțiune, trebuie să aștepți să se încarce turbina. Știu că m-am lungit cu chestia asta, dar pentru cei care venim de pe diesel de acum niște ani, diferența este de la cer la pământ, însă senzația de cuplu de pe mașina asta este foarte faină. De-aia, în comparativul meu, o să vedeți că singura mașină care se apropie ca percepție de mașina asta este un BMW 330i tracțiune spate. Mie acolo mi se pare că ar fi adevărata concurență pe partea de dinamică și de putere. În rest, până când apucăm să ieșim totuși un pic în trafic, hai să vă zic un pic cum se simte. Deși mașina asta este un cupe, pe față au pus geamuri cu foaie dublă și fața de exterior este mută.
exteriorul aproape că nu se mai aude. Nu are active noise cancelling, dar izolarea este foarte bine făcută, iar calitatea finisajelor din mașina asta, mai ales la mașinile venite din fabrica din Shanghai, este ireproșabilă. Eu nu am văzut nicio problemă de luft, de nicio chestie de aliniere, nu am văzut chestii din astea, probleme de îmbinare, scârțituri sau zgomote care să vină din exterior. Tu? Nu. Vlad a condus și mai mult, o să vă spun mai multe despre partea de drum lung. Am ieșit și eu cu ea din oraș și nu vreau să pară că o lăudăm de la un capăt la altul, cel puțin nu eu, dar am condus în ultimele zile inclusiv mașini cu suspensie pneumatică. 2 mașini diferite, cu suspensii pe aer reglabile și asta nu se simte mai prejos. Și asta și m-am gândit de ce. În cea mai mare parte a timpului, tu ai nevoie de la o astfel de mașină, mai ales dacă vei face foarte des naveta, în primul rând, da, de siguranță, de eficiență, de toate lucrurile astea, dar vrei să fie confortabilă. Scaunele astea sunt super confortabile, iar Tesla deja sunt printre cei mai buni la capitolul scaune și fac propriile scaune, sunt super confortabile, inclusiv la drum lung, nu doar la navete de zi cu zi. Am încălzire și ventilație în ele, insonorizarea este bună, sistemul audio este excelent și după aia suspensiile de pe mașina asta au niște amortizoare care au 2 niveluri de preluare a zgomotelor și a denivelărilor. Are o primă parte a amortizorului care este mai soft, mai moale, și după care se mai întărește puțin. Și deși este joasă, mi se pare că și 308 ăsta este mai înaltă mașina asta decât noi. Da, nu? Uite, Ioniq 5, care ar trebui să fie cam aproximativ în același segment, deși am comparat cu Ioniq 6, mașina asta pare prea joasă, prea mică, nici măcar nu mai au în serios ceilalți care nu mă uite, m-a lăsat băiatul de la DHL. Mașina asta pare, uite, vezi, pare mititică pe lângă celelalte de pe stradă. Înainte, mașinile electrice întotdeauna trebuie să fie mai mari, dar eu cred că ar trebui să începem să ne reamintim că mașinile mai joase sunt mai eficiente. Sunt și mai ieftine și consumă mai puțin, pentru că nu trebuie să împingă la fel de mult aer, deși oferă, uite știu cât spațiu. Și nu e vorba doar de cei din față care au parte de confort și cei din spate. Au foarte mult spațiu și la cap și la picioare peste tot. Am mai testat deja mașina asta. La interior nu s-a schimbat mare lucru. Au apărut doar scaunele astea ventilate pe Highland. Te încurajez dacă vrei să vezi tot interiorul și toate detaliile despre mașina asta cu franc portbagaj. Avem un clip mai vechi cu Highland. Eu vreau doar să fac un update, un refresh la mașina asta, așa cum o văd eu, pentru cei care chiar își caută așa ceva în 2026. Pentru că în cea mai mare parte a timpului traficul este infernal. Și știu că foarte mulți oameni au început să uite după mașini electrice, pentru că dacă stai așa de mult cu benzină și motorină, și poate 2026 va fi anul în care vom converti mai mulți oameni la variante în astea în care să se miște de colo-colo, fără să aibă nevoie de fum și de dependența de băieții de peste drum. Pentru cafea e ok. Au și o stație de încărcare. Din când în când chiar merge. Trebuie să vorbim despre siguranță. E partea care o să vă intereseze dacă vreți să vă convingeți soția că ea trebuie să vă dea aprobare. Hai să vedem testele Euro NCAP din 2025, cel mai recent și mai dur protocol. Scorul maxim posibil e de 400 de puncte. Cât a făcut asta? Sună de tobe. 359 de puncte din 400. Best in class în 2025, Large Family Car. E titlul oficial pentru Tesla. Nu știați, nu? Nici eu până nu am cercetat. Dar hai să vedem câteva categorii și să comparăm cu variantele premium din piață, că noi vrem mașini germane, că sunt sigure. Uite, spre exemplu, înainte să ne uităm la ele, ce scor a făcut mașina asta? La pasageri adult 90% siguranță, pentru copii 93%, pentru ceilalți de pe drum 89%. Și o să zic imediat de ce. Asistența la siguranță la mașina asta este top, 87%. Câte puncte a făcut concurența? BMW cu i4, 342 de puncte, cu 17 puncte mai puțin. Mercedes cu EQE, varianta electrică, apropo, din clasă, 336 de puncte, cu 23 de puncte mai puțin, iar Volkswagen ID.7 sub Tesla pe toate categoriile. Deci, mașina asta bate nu doar celelalte mașini electrice din clasă, bate și berlinele din categoria rege, precum E-Class, care a luat 353 de puncte. Și E-Classul era mașina în care vei supraviețui oricum. De ce se întâmplă chestia asta? Păi, sunt 3 puncte importante de siguranță pe care trebuie să le ții în seamă. 1. Ai platformă dedicată electrică. Fără motor în față aici, înseamnă zonă de deformare mai mare. Ai nevoie de multă tablă între tine și restul lumii. Capota se ridică automat la impact cu pieton pentru a-i reduce vătămările, dacă îți pasă de ceilalți. Iar update-urile de soft, alea de care tot auzim,
Tesla a făcut 3 patch-uri de siguranță doar în 2025 și a îmbunătățit și frânarea automată de urgență. Devine aproape imposibil să te mai tamponezi, deși unii reușesc. Numai că avertismentul de Euro NCAP, Tesla Autopilot, e denumit autopilot și asta induce în eroare utilizatorii care cred că mașina se conduce singură. Sistemul e doar level 2, șoferul trebuie să fie atent, nu uita chestia asta. Bravo vouă, pentru că Tesla în sfârșit a cedat și săptămâna trecută a venit un update de soft care schimbă numele. Nu-i mai zice autopilot. Ai auzit-o pe asta? Gata, s-a terminat cu autopilot, nu le mai zice autopilot, le zice autosteer sau ceva de felul ăsta, o să-ți dăm o captură de prin bord. Însă, eu chiar am condus o mașină asta care se conduce singură și nu i-a zis autopilot, i-a zis full self-drive supervised. Tesla a învățat să respecte regulile în sfârșit în Europa. Mulțumim la Uniunea Europeană că le-a scos din cap prostiile alea cu autopilot pentru că era o minciună. Nu? Am zis că zicem adevărul? Runda a 5-a. Trebuie să mai și pierdă, nu? Hai să vorbim un pic despre interior. Păi, probabil că de acum știți, nu mai e niciun secret. E un pic plictisitoare. Aici nu mai câștigă detașat. Aici este o rundă ușor de contestat de ceilalți. Dar ce ai pe mașina asta la preț de listă? O să zic lucrurile care mă interesează pe mine, că nu sunt chiar așa multe. În primul rând, ecranul este foarte bun. Ăsta este punctul ei forte. Ecranul de 15,4 inch 2K este cel mai rapid touchscreen din industrie. Doar Zeekr se ține mai aproape. Mai are un ecran de 8 inch pentru pasagerii din spate, dar nu am încă bord. Are sistem audio cu 17 boxe, plafon panoramic de sticlă, scaune față cu memorie, încălzire și ventilație. Scaunele de pe spate sunt și ele încălzite. Volanul este încălzit și mașina se încarcă la 11 kW la priză trifazată. Am sistem de adaptive cruise, ține banda și frânează singură în caz de urgență și are update-uri de sistem pe viață. Am și franc de 88 de litri, față de celelalte este un mare bonus, iar una dintre cele mai importante chestii la mașina asta este rețeaua Supercharger. Avem de acum multe stații și în România, 60.000 în toată lumea. Poți să încarci aproape la fel de repede pe cât te-ai opri la o benzinărie. Nu știi că îți place până nu ți iei? Sentry Mode. Mașina filmează continuu când e parcată, dar o să consume din baterie niște kilowatts pe zi. Ai o aplicație pe telefon care chiar merge și poți să dai comandă de preîncălzire, de climatizare, poți să-ți cauți mașina, poți să o pornești de la distanță, poți să o închizi, poți să faci ce vrei tu cu mașina ta de pe telefon. Nici nu știu unde mi-e cheia, apropo, pe durata testului am avut-o pe telefon. Dar hai să vedem un pic cam ce oferă concurența. Păi, dacă te uiți la un BMW, evident o să te atragă interiorul. Un i4 la 55.000 de euro îți dă un ecran curbat de 12,3 plus încă 14,9 inch cu BMW OS. Acolo ai CarPlay și Android Auto Wireless în standard. Aici nu. Acolo ai climatizare pe 3 zone. Aici ai cât de cât. Acolo ai ambient lighting configurabil și aici cât de cât. Acolo ai Harman Kardon Audio, dar e doar opțional, plătești în plus. Sistemul de sunet de aici este cel puțin la fel de bun. Dar hai să vedem ce obții de la Stuttgart. Mercedes pune pe C-Class de pe la vreo 43.500 chestii de gen. Ai MBUX cu Hey Mercedes. Ai CarPlay și Android Auto în standard, foarte bune, dar ai materiale premium, piele Artico standard, însă pe opțional ai sunet Burmester. Parfum. Pe banii tăi în plus. Pe Audi A5, de pe la 43.000 de euro, ai Virtual Cockpit Plus. Ai MMI Navigation Plus. Ai climatizare în 3 zone, ai CarPlay și Android Auto. Mi-ar plăcea să poți să le testezi. Audi nu vrea să-mi dea mașini la test, atât am găsit eu pe internet. Unde pierde însă Tesla față de celelalte branduri? Hai să o spunem așa cum este, da? Exact ce am zis mai devreme. Nu are și se încăpățânează să nu ne ofere, celor care am avut sau avem Tesla, Apple CarPlay. Nu ai Android Auto. E 2026 și cei de pe Tesla nu au așa ceva. Asta este o mare... E urât. Nu am cuvinte. Tesla, fă cumva și pune CarPlay acolo. Serios. Uite, nu o să vinzi mai puține mașini, o să vinzi chiar mai multe. Sunt oameni care nu o să te mai înjure la fel de mult. Cum o fac eu acum? Acum o să dau o voce și celor de la comentarii că o să zică interiorul la minimalist. Da, așa este. Unora le place, alții îl găsesc steril. Nu e o chestie subiectivă, e o chestie de preferință. Mie îmi place cu interior alb, cum a venit aici la test. Nici nu are butoane fizice, mulți ar vrea, totul e pe touchscreen și pe butoanele de pe volan. Ok, niște butoane poate ar mai merge. Și ar mai fi niște probleme cu calitatea unor lufturi și mici detalii. Depinde din ce fabrică vine. Asta vine din Shanghai. E bună. Ne place. Însă, la capitolul sunet, Tesla, pe versiunile premium, are sunet excelent. Pe versiunile standard, La runda a 5, așadar, Tesla câștigă la tehnologie, hardware și rețea, dar pierde la ecosistem de soft
și senzația de premium. Am zis că zicem adevărul? Ăsta este adevărul așa cum îl văd eu. Dar din nou, veniți voi să-mi spuneți mai jos dacă am greșit. Câte vreme stăm aici în trafic, voi da legătura colegului meu Vlad, care ieri a făcut câți kilometri, Vlad? Cred că sunt 400 în total, nu știu, ia vezi acolo. Ia să vedem la călătorii. Ce-i? Ia... Unde sunt? Mai jos. Așa, călătorii, ia să vedem. Călătorii, deplasare curentă, distanță, contor A. Contor A. Asta i-am dat ieri, resetare înainte să plec. Asta este călătoria de ieri a lui Vlad, care a făcut 422 de kilometri, a consumat 58 de kWh, deci nici măcar n-a descărcat bateria complet și s-a dus de aici până unde? Până la 20 de km de Focșani, că după ce am făcut ea 50 de km m-am întors, deci n-am ajuns la Focșani. Deci până aproape de Focșani. Ok. Ia hai să vedem ce a aflat Vlad pe parcursul călătoriei lui, pentru că l-am rugat să testeze pentru noi toți cam cât consumă mașina la diferite viteze, în condiții reale de drum, nu ce zice producătorul. În momentul acesta arată că mai avem încă 443 de kilometri autonomie și mai avem 71%. Am resetat contorul A ca să vedem toată cursa București-Focșani, Focșani-București, să vedem aici care va fi distanța, totalul energiei și energia medie cu care voi merge. Și pentru contorul acesta B, care scrie în chineză aici, nu știu de ce scrie aici în chineză, acestuia îi voi da resetare pentru fiecare porțiune de 50 de km pe care o voi parcurge cu diferite viteze. Când o să încep să merg cu 50 de km la oră de la Afumați până la Coșereni, voi da resetare la acesta, după care voi face o filmare să vă arăt la final care este consumul. După care ajung la 80 la oră, îi dau resetare, 100 resetare, 120 resetare. Deci contorul A rămâne, contorul B se resetează de fiecare dată, 71%, 443 de kilometri, să vedem câți mai avem când ajungem la Buzău. În momentul acesta am intrat în Afumați și avem aproximativ 35 de kilometri până în Coșereni, pe care putem parcurge cu 50 de kilometri la oră. Intru acum aici, intru la călătorii, îi dau resetare la B, resetare 0000, până acum am parcurs 31 de kilometri, 3,8 kW, cu 119 consumul, pentru că am mers puțin și pe o bucată de autostradă și a mai crescut puțin consumul. Uite, acum a crescut la 12, 120. Deci în momentul acesta 0000 vom merge cu 50 de km la oră. Ideal este să nici nu accelerezi foarte tare, nici să frânezi foarte brusc. Ideal este să mergi cu aceeași viteză constant, pentru a avea un consum cât mai mic. Uite, de exemplu, noi acum avem 50 la oră. Nu e greu să mergi constant cu aceeași viteză, dar o să încercăm să o menținem aici, la 50 la oră. Să nu mergem nici mai tare, nici mai încet pentru următorii 35 de kilometri. Testul nostru cu viteza de 50 de km la oră s-a terminat și acesta este consumul. Deci 93,4, n-am văzut așa consum în viața mea. Total energie pe 35 de kilometri, 3,3 kW. Deci am mers 35 de km și am consumat 3,3 kW. Și acum urmează bucata de 80 de km la oră de la Urziceni la Buzău. Să vedem cu o viteză moderată care este consumul cu Tesla Model 3 Long Range tracțiune spate. Hai să mergem mai departe. Bun, deci am intrat pe drumul spre Buzău de la Urziceni. Dăm resetare la B. Resetare, gata, 0. Și arată că mai avem 45 de minute și 52 de km. Bine, ăștia 52 de km sunt până la Supercharger, că mergem să testăm și Superchargerul. Să ne dăm la o parte că vine cineva cu viteză mai mare din spate, că aici e limită de 100. Așa, mergem pe banda asta 1,5, ca să poată oamenii să ne depășească și să menținem o viteză. Acum limita e de 100, noi o să o menținem la 78, 79, 80, că nu poți să-i dai să-ți mențină și banda și viteza, pentru că trebuie să te tragi. Și dacă stai pe banda asta aici, te trage ban stânga, ban dreapta, pentru că e jumătate de bandă, practic. Am ajuns la Buzău, am găsit o parcare aici pe hartă, după cum se poate vedea. Avem 6,3 km, 11 minute până la Supercharger și haideți să vă arăt călătoria cu 80 de km. Bine, într-adevăr am mai trecut prin localități, pentru că nu poți să mergi constant cu 80 de km, unde am mai mers cu 50, pentru că e normal să mergi cu 50 în localitățile cu 50 de km. Dar cam asta este consumul, 156 pe ultimii 47 de km și am, totalul de energie este de 7,3 kWh, ceea ce mi se pare să... N-am văzut consum mai mic de atât la o mașină electrică. Mai avem încă 307 km autonomie, 49%. Mașina asta nu vrea să se descarce, efectiv. Mergi cu mașina asta și nu vrea să se descarce. Te duci, vezi consumul tot mai mic,
bateria îți rămâne, autonomia îți rămâne și la un moment dat zice, mă, să mai ajungem și noi până la un supercharger aici în Buzău, pentru că am ajuns aici în Buzău, și să mergem să încărcăm la superchargerul lor pentru că au un supercharger de mare viteză. Ne vedem acolo, să vedem cât trage Tesla Model 3 Long Range tracțiune spate. Am urcat pe noua autostradă A7. Avem 73 de kilometri până la Focșani, bine, 65 de kilometri de autostradă, cred că după aceea apare că ne dă jos de pe autostradă, numai bine cât să putem să ne facem testul nostru cu 100 de kilometri la oră. Aici pot să o setez la 100 de kilometri la oră și să o las doar să țină mâinile pe volan fără să mai apăs pe accelerație, fără, oricum ea ține și îmi ține banda. Și să dăm acum resetare la călătorie, să dăm resetare la a doua, la B. Haide, resetare. Opa! Resetare, gata. Am resetat-o și pe asta. Asta este consumul pe toată călătoria până să urcăm pe autostradă. Asta este consumul total pe care îl avem până acum. Și mai avem, cred că 64 de kilometri de autostradă. Bine, noi o să mergem 50, că practic atât e testul nostru, 50 de km cu 100 și după aceea ne întoarcem și o să mergem 50 de km cu 120, ca să vedem care este consumul și la 120. Cam atâta, ne bucurăm de autostrada asta nouă. Și 200 de metri, 100 de metri și 50 de km cu 7,6 kWh și energie medie de 151. Adică deja se vede o creștere destul de mare a energiei când mergi cu 100 la oră. 7,6 kW, totuși încă este foarte decent, e mult mai bine decât m-aș fi așteptat. E mult mai bine decât m-aș fi așteptat eu. În total am consumat până acum 28,1 kW și doar pe tura asta am consumat 7,7. Și acum urmează să punem București pe harta mașinii, să ne întoarcem și să mergem cu 120 de km la oră, să vedem care va fi energia medie pentru 120 de km la oră. 50 de km cu 8 kW și cu 160, frate. Deci am crezut că o să ajungi la 175, n-aveam niciodată. Când am mers cu 100, consumul a fost de 155 și acum consumul este de 160 cu 120. Mi se pare incredibil, frate. Adică am testat mașina asta la 50, 80, 100 și 120. Niște consumuri mult mai mici decât aș fi crezut eu că o să aibă mașina asta. Nu mă așteptam să aibă consum așa de mic. Și ce să vă zic, ăsta a fost experimentul meu. Eu nu vă recomand să mergeți nici încet, nici tare, nici sportiv, nici cum. Eu am vrut doar să vă arăt care este consumul pentru fiecare viteză și să vă arăt autonomia mașinii, practic. Pentru că eu cred că în momentul de față, în 2026, Tesla Model 3 Long Range cu tracțiune spate este mașina electrică cu cea mai bună autonomie, cea mai multă autonomie. Nu știu dacă o bate vreun competitor în momentul de față. Și acum să vă zică George mai multe despre mașină. Îi dau legătura lui cum ar veni. La 50 la oră, 80 la oră consumul a fost mai mare decât la 100 la oră, pentru că trebuia să frânez când intram în localități și după aceea să accelerez. La 100 la oră am mers constant pe autostradă și atunci consumul a fost mai mic la 100 la oră decât la 80 la oră. Dar la 50 la oră, într-adevăr, cel mai mic consum, dar să mergi cu 50 la oră, 50 de kilometri. Adică o oră. A fost infinit drumul ăla, dar a fost infinit. Știi de ce pare infinit? Pentru că mașina este atât de silențioasă și suspensiile sunt atât de soft încât 50 de km la oră pare prea lent. În realitate, viteza medie de deplasare prin București este 18 km la oră. Da. Deci, în oraș nu o să faci 50 de km la oră, dar la drum lung n-ai atâta răbdare. De ce am făcut experimentul ăsta pe care vi l-am arătat mai devreme? Că vreau să vă arăt că dacă îți bugetezi bine timpul, poți să călătorești nu de 3 ori mai ieftin, ci chiar de 5 ori mai ieftin cu o mașină electrică decât cu oricare altă mașină de pe stradă. Poți să mergi de 5 ori mai departe, adăugând un pic mai mult timp la călătoria ta. E bine, asta oricum e consumul la întoarcere. Eu nu am mai mers am mers normal, cum merge un om normal. Nu am mai mers la limite de 50-80, am mers normal. Când era limită de 50 cu 50, la 80-80, 100-100, n-am mai ținut cont de... Deci probabil că ar fi fost mai mic dacă făceam tot testul așa. Și mai sunt pregătit să pun un pariu. Sincer, nu am atâta răbdare și nici nu cred că este realist. Pentru că nu cred că drumurile lungi sunt despre experimente de mers la economie. Dar de dragul experimentului, vă încurajez să vă gândiți la următorul scenariu.
Cineva care are suficient de mult timp la dispoziție și răbdare și merge cu maxim 60 de km la oră, eu cred că poate să scoată din mașina asta mai mult decât autonomia VLTP. Eu cred că se pot depăși cu ușurință 750 de km de autonomie, te poți duce la 800 de km dacă nu sar de 60 de km la oră. Însă, în viața reală, noi vom merge cu viteze medii la drum lung de vreo 80 de km la oră. Asta înseamnă că dacă poți în afara localității te vei duce spre 100, 110, în localități cobori pe la 50. Dacă ești la drum lung la o medie de 80-90 de km la oră, este foarte bine. Câte vreme reușești să mergi constant, vei obține așadar din mașina asta cel puțin 600 de km. Și dacă tu poți să mergi 600 de km fără oprire, bravo ție. Eu nu pot, mă mai opresc din când în când, iar atunci când te vei opri, mașina asta, după cum o să și vedem la Supercharger, se încarcă destul de repede. Deci cred că am băgat-o la încărcat de maxim 1 minut, am pus limita de încărcare până la 80%, trage în momentul ăsta cu 136 de kW, mai devreme erau 138, deja am băgat 13 km, încarcă cu 980 de km pe oră în mod normal și limita de încărcare la 80, 20 de minute, alea am zis deja, nu? Am zis, cred că da. Și haideți să vorbim un pic despre miturile legate de încărcare. Sunt câteva lucruri pe care trebuie să le ții minte, indiferent ce promite fiecare rețea. Că începem să vedem un pic de competiție între rețelele de încărcare. Avem stații de încărcare de la PPC Blue, avem eCharge, avem L-Drive, Renovatio, toate astea. Încep să apară stații foarte rapide. Problema este că cele mai multe stații pe care o să le găsești în România nu declară puterea reală și de multe ori o împart între cei care o folosesc. Cu toate astea, încep să apară stații foarte rapide și dacă te duci la o stație foarte rapidă, probabilitatea să tragi maximul posibil pe care îl poate trage mașina este adevărat. În cazul acestei mașini, dacă vrei să faci drumuri lungi și ai nevoie de o încărcare serioasă, undeva între 10% și 80%, va trebui să-ți bugetezi, eu estimez realist, 25-30 de minute. O pauză de jumătate de oră la un drum de 1000 de kilometri, mie mi se pare ok. Nu? Hai să zicem un drum de 800 de kilometri. România, să faci 1000 de kilometri într-o zi, îți trebuie un pic de... Și atunci, dacă undeva la un drum lung, să zicem că mergi în străinătate și vrei să te mai oprești pe traseu, dacă îți bugetezi corect opririle și acum ai de unde să alegi stații rapide, nu vei sta mai mult de 20-30 de minute și la un drum foarte lung de felul ăsta s-ar putea ca o astfel de oprire să fie binevenită, să o simți foarte plăcut, iar dacă ai copil în mașină, poți să mai adaugi cel puțin încă 2 în plus. Dar una peste alta, cam asta este percepția mea și în legătură cu partea de încărcare. Nu mai văd o problemă cu opririle astea, însă pentru cei care țin la fiecare minut, ăsta este adevărul. Bun, până aici am stat în trafic, ne-am bucurat de sistemul audio premium, de toate aplicațiile astea. Spre exemplu, eu am Audible în mașină, mi-ascult cărțile, am Spotify, mi-ascult podcasturile și muzica, am TuneIn de ascult posturile de radio ca să nu am pierdere. Cu abonamentul ăsta de 10 euro pe lună ai toate chestiile astea pe internetul mașinii și merg peste tot, ai și hărțile astea colorate cu trafic, iar navigația de la Tesla rămâne în continuare foarte bună. Însă, după ce, să zicem că nu faci doar navetă și ai norocul să mai ieși un pic la drum lung, chiar și modul relaxat când vrei să pleci de pe loc, mașina pleacă frumos. Și ajung la viteza de croazieră de DN1 destul de repede. Sunt de la 80 de km la oră și nu a trebuit să ridic vocea. Mașina rămâne suficient de silențioasă, rămâne suficient de confortabilă și din punct de vedere al zgomotului. Mă deranjează când trebuie să stau la viteze astea de DN1 și să ridic vocea sau să dau mai tare sonorul. Inclusiv spre 120 de km la oră mașina rămâne destul de silențioasă. Abia pe la 130 încep să o auzi un pic. Acolo n-am încercat, dar la 120 vorbeam așa? La 120 vorbești normal. Și aici arată că Tesla a reparat multe din greșelile pe care le făceau în asamblare când se mai grăbeau. Încă o dată, dacă prind mașină din fabrica din Shanghai, întotdeauna calitatea o să fie superioară. La Berlin s-a mai îmbunătățit în ultimul an, dar în primele loturi nu era extraordinară. Dar să mergi inclusiv pe drum denivelat, nici suspensia nu mai transmite mare lucru, suspensia este clar îmbunătățită în 2026, încă puțin, deși era ok, iar insonorizarea mașinii este excelentă. De aceea muzica se va auzi foarte bine și inclusiv la viteze de drum lung, mașina rămâne confortabilă. Chestia asta nu este o reclamă, este pur și simplu experiența noastră. Am făcut cu ea niște, cred că am sărit de 1000 de kilometri. Nu. Ne apropiem? Ia să vedem. Ba da.
Uite, avem 1117, noi am luat-o de nouă din curtea celor de la Tesla. În astea 2 săptămâni atât am apucat să facem. Mi-ar fi plăcut să facem un tur al României, dar o să lăsăm asta poate pentru o perioadă când o să avem un pic mai mult timp liber. E o perioadă plină cu lansări de mașini și avem o grămadă testate pe canalul de YouTube pe care te încurajez să mergi să le vezi. E bătaie pe banii noștri, pe banii tăi și tu trebuie să hotărăști ce faci cu ea. Așa că hai să tragem și câteva concluzii. Ia deschide tu un site, alege un site, să vedem dacă merge browserul din mașina asta. Stai să vedem. Ceva așa ușor, din 2 litere. Stai să vedem. Mamă, ce repede s-a încărcat. Nu avem încărcătoare de mașină, dar avem încărcătoare de telefoane de cea mai bună calitate, cabluri, gadgeturi și căști. Uite că avem și promoție în perioada asta, nu vine să cred. Apropo, pentru cei care se uită la materialul nostru, pentru că te-ai uitat până la acest punct și ai avut răbdare să te uiți și la reclamă, o să punem pe ecran un cod de reducere valabil pentru primele 10 comenzi. Ai 10% reducere la orice găsești la noi pe site cu acest cod de pe ecran, așa că fii primul care îl folosește înainte să-ți ia cineva înainte. Sunt convins că de acum te întrebi, ok, mi iau mașina asta, dar am auzit toate fazele alea cu full self-driving. E bine, pe mașina asta o să avem full self-driving supervised din informațiile mele cel mai devreme din vara lui 2026. Nu știu când o să vezi tu acest clip, dar am stat de vorbă cu managerul de proiect pe Europa pentru programul full self-driving de la Tesla. Este în discuție cu autoritățile de aici. Am fost și am testat pe un model Y standard în Amsterdam conducerea autonomă fără mâini. Am un clip la mine pe canal, te încurajez să-l vezi. Însă partea importantă care este? Între acel model Y standard și acest model 3 nu este nicio diferență din punct de vedere al hardware-ului de conducere autonomă. Aceleași camere, același calculator, așa că mașina asta, de îndată ce full self-drive supervised va fi deschis în Europa, se va putea conduce autonom, fără mâini, pe drumurile publice. Deocamdată încă nu este, sper să fie. Din experiența mea este 98-99%. În cea mai mare parte a timpului stăteam așa, dacă ai urmărit clipul. Au fost 2-3 momente în care am simțit nevoia să preiau volanul, dar nimic care să mă ia puternic prin surprindere. Mașina este foarte previzibilă și se comportă mai degrabă uman decât robotic. Te încurajez să mergi să vezi acel clip, ca să ai, să zicem așa, un preview. Vor mai veni update-uri între timp, dar eu sunt pregătit să încerc în România full self-drive și sunt convins că cel puțin 98% se poate descurca. Nu va fi perfect, nu va fi 100% sigur, dar cred că avem nevoie de mașini care se conducă singure și în România. De acord? Și acum trebuie să decidem, fiecare pentru el, cine ar trebui să-și cumpere și cine nu. În primul rând, să-și cumpere cineva care are suficient de mulți bani pentru chestia asta sau poate să suporte un leasing de vreo 6-700 de euro pe lună cu un avans de vreo 4-5 mii de euro am calculat. Deci, cine e în target totuși pentru mașina asta pe toate chestiile astea puse la oaltă? În primul rând, hai să ne gândim un pic cum o să o folosim. Eu m-am gândit că mașina asta e mai bună pentru cei care fac navete de 500 până la 200 de km pe zi lejer. E bună dacă ai încărcare acasă sau la birou sau dacă ai pe traseu o stație rapidă și te-ai săturat de chestia aia cu zgomotul de la combustie. Și dacă vrei cel mai mic cost posibil pentru fiecare kilometru. Că am vorbit noi aici despre acel TCO. În plus, dacă apreciezi tehnologia și update-urile constante și o mașină super, super sigură. Mașina nu este însă pentru tine dacă ești vitezomanul Gică, care face 1000 de kilometri pe zi pe autostradă fără nicio oprire la toaletă. O să scoată chinezii mașini cu toaletă inclusă, nu știu dacă ați auzit. Și apoi, din nou, nu ți-o pot recomanda dacă îți plac butoanele germane. Și dacă vrei CarPlay. Și dacă vrei opulență la interior. Tesla nu are opulență. Și dacă stai la bloc și n-ai niciun fel de priză nicăieri. Asta este cel mai mare impediment real din România. Încă sunt oameni care nu au un acces ușor la priză. Ar trebui să se străduiască un pic mai mult. Și aici mai vine un argument important. Mașina asta este o combinație foarte bună de navetă, dar și de drumuri lungi ocazionale sau suficient de dese. Dar mai există o versiune, încă o dată ți-o las bonus la final. Vreau totuși să trag o concluzie. Și adevărul în cele din urmă rămâne foarte simplu. Pentru vreo 45.000 de euro înainte de reducere, ca să e vreo 42 în momentul ăsta, Tesla Model 3, versiunea long range cu un singur motor, e cea mai bună afacere din segmentul ăsta. Cu o autonomie de vreo 700 de km, vă spuneam, o tonă 800,
5,2 secunde până la 100 de kilometri. Este cea mai bună mașină din 2025 și în 2026. Și se bate deja cu mașini pe combustie. BMW-ul costă cu 7-10.000 de euro mai mult pe aceleași specificații și e mai greu cu 300 de kg și are autonomie mai mică. Și asta e mai sigură decât BMW-ul. Polestar 2 la fel, premium la prezentare, dar ceva mai scumpă, mai grea, mai slabă pe siguranță, însă e un deal foarte bun la SH la 25.000. La fel cum încep să fie și astea. Mercedesul C-Class și BMW Seria 3 pe combustie, alea da, sunt mașini bune, sunt verificate, dar deja sunt, trebuie să o spun, din altă epocă. Când rămâi cu o generație în urmă, inclusiv de la 0 la 100, cu 2 secunde, ceva în Germania trebuie să se schimbe. Audi A5, 3.5 TFSI costă 50 de cai putere și 9,2 secunde la 100, mi se pare comedie la 43.000 de euro. Serios acum, să mă contrazică cineva mai jos. Zici că e un Passat un pic mai scump. Copiii noștri o să ne întrebe, uitându-se înapoi din viitor, și o să zică: de ce am mai plătit pentru motoare cu explozie când aveam așa ceva, variante mai bune, mai sigure, la același preț sau mai ieftin? Tesla Model 3 Long Range, rear-wheel drive, nu e o mașină perfectă. Are niște lipsuri reale pe care ți le-am zis astăzi aici. Dar pe raportul bani pe care îi bagi, valoare pe care o primești, este imbatabil. Și ăsta este tot adevărul. Singura mașină care o bate, care e? Tesla Model 3 Standard Range. Abia a ieșit. Fix m-am dus să iau pe asta la test, am văzut-o pe aia și am zis: bă, ceva, alte capace, alt interior, niște textil, au mai tăiat încă niște bani din ea. Și abia aștept să o testez, pentru că aia vine cu bateriile FP un pic mai mici, dar le poți încărca altfel și sunt tare curios cum se simte totuși, pentru că asta pe mine m-a surprins plăcut la majoritatea capitolelor. Poate sunt eu un pic subiectiv, pentru că simt upgrade-ul față de Model 3 pe care l-am avut eu acum niște ani, dar se simte cel puțin la fel de confortabil și ca un Model Y. Aproape la fel de confortabil. Da, în momentul acesta, din păcate, Tesla mai vinde doar 2 mașini în Europa. Model 3, Model Y pe diferite niveluri de echipare și dacă vrei the best of Tesla în 2026 este un Model Y, varianta asta nouă, în versiune premium, care se simte un pic mai bună. Dar ai nevoie de atât de mult spațiu? Vrei să dai mai mulți bani? Pentru că, încă o dată, asta este cel mai bine la costul nostru pe kilometru. Dar dacă vrei să te convingi, avem acel faimos calculator de TCO la mine pe blog, pe care l-am făcut cu AI-ul, ca să fie ușor pentru toată lumea. Intră acum pe linkul din descriere și du-te și testează și vezi dacă mașina asta intră în testul meu de, cum îi spuneam, regula de 2 lei, nu? Hai să vedem. Se califică la testul de sub 2 lei? Până când nu explodează de tot inflația și asta cu 2 lei va trebui să o transformăm în 50 de cenți? Dar cam atât pentru astăzi. Încă o dată, sper că ce ai aflat aici este folositor. Dacă aveți alte opinii și experiența voastră de utilizare cu mașinile voastre, chiar cu mașini Tesla, veniți să mi le spuneți încă o dată mai jos în comentarii. Hai să intrăm în conversație. Și dacă până la final te-ai hotărât să ții o Tesla, deși n-am nicio colaborare de marketing cu ei, am totuși un link de afiliere, cum are toată lumea în aplicația Tesla. L-am băgat mai jos în descriere. Dacă ții o Tesla, folosește linkul meu pentru o reducere, cică, iar eu o să primesc probabil, când o să mai merg cu Tesla, kilometri la Supercharger. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare, să vă fie numai bine!